Masa mea de prânz, durian și cu plantă faină și cu fructe de la mine din grădină. E foarte uscat și plantele sunt foarte, foarte tăioase. Aici este o peliniță chinezească, se cheamă moxa, care miroase foarte frumos și pe care am să o transform apoi în coronițe. Tot am vrut să mai fac un video cu grădina, dar da, nu ajung, e mereu altceva de făcut și nu reușesc să mai povestesc. Nou este că am făcut un colț, ne-am pus toate ghivecele, le-am pus pe pământ, nu toate, o parte, o mare parte, pentru că apa este așa o problemă, încât nu mai făceam față cu datul, cu ghivecele pe farfurii, pentru că, bineînțeles că dacă n-a plouat de aproape 2 luni, cum trebuie, deci a stropit de vreo 2-3 ori în aceste 2 luni, nici în cisternă nu mai este apă și uitați cum atârnă. Deci pelinarița e foarte, foarte rezistentă la soare, la uscăciuni. Când își lasă ea așa căpșorul, e soarele extrem de puternic. Da. Și deci asta mi-am făcut aici un fel de grădină în grădină. În încercarea de a economisi astfel apă. Da, am să mai povestesc. Cele roșii, am numai 2 roșii anul ăsta, care au deja roșii, verzi. Nici, da, acum îmi bate soarele în ecran și văd foarte prost. Și da, deci suferă tot un pic din cauza secetei. Mărul din spate, uitați-vă în ce hal este, deci a fost ca ars. Eu am crezut că s-a stricat, dar și-a revenit și pomul ăsta. A început să facă frunze prin iunie, până în iunie nu a avut. Uitați-vă cum este mărul. A fost, deci, au fost arse florile, frunzele, tot, deci nu are mere, nu are nimic, săracul, dar e mulțumită că a supraviețuit. Și aici mai am o insulă cu plante din flora spontană. Cresc foarte prost. Asta e marea problemă, pentru că este mult prea uscat. Deci, cam astea sunt noutățile din grădină. Am coacăze de nu știu ce să fac cu ele. Deci am făcut cadou, nu știu câte, sunt 2 tufe. Deci, nu, 3. Pentru noi sunt prea multe. Dacă nu faci dulceață și alte chestii, da, e prea mult. Deci am cules, pun în smoothie, am făcut cadou, dar da, și vine și asistenta. Taia! Ce face fetița? Taia? Da, deci cu cel mai frumos cuvânt de încheiere vă las și vă doresc toate cele bune.